Am două probleme, tovarășe director. Eu lucrez la Sudor, în hala 2. M-am lăsat de fumat, că tu știți că dacă nu se pun ventilatoarele în funcție, dați-mi voie să sparg geamurile. Fără aer nu se poate lucra. Să știți că eu pot sparge geamurile, dar de ce să plătesc cu toate sticlele sparte, când dumneavoastră cu o simplă dispoziție puteți pune ventilatoarele în funcție? Asta e problema dumitale personală? Nu, asta e problema secției. Acum, ce urmează e problema mea personală. Spune. Am nevoie de un aragaz, tovarășe director. Cei de la Metalochimica nu vor să-mi dea. Că de ce n-am stat luni, că de ce nu m-am dus miercuri, că nu rămâne altă soluție decât să stau la coadă. Și cine te oprește? Păi am cerut 3 zile concediu dar cei la organizarea muncii nu vor să-mi dea. Ci că pentru sta la coadă nu se dă concediu. Sunt văduv, am 2 copii și am nevoie de aragaz. Cui să cer? Lucrez pe șantier aici de 20 de ani. Aici trebuie să mi se rezolvi problemele. Aici trebuie să fiu ajutat, nu? Câte tabla în Ciocănești am dat eu în 35 de ani de muncă, puteam să fac 1.000.000 de aragaze. Păi se fac frigidere, se fac televizoare, se fac automobile. De ce nu se fac și aragaze să aibă toată lumea toate? Să știi că concediu eu nu pot să-ți dau. Și nici aragaze pe șantier noi nu putem construi. Păi atunci nu se poate face nimic? Am spus că nu pot să-ți dau concediu și că nu putem construi aragaze pe șantier. Dar încerc totuși ceva. Silvia, fă-mi legătura cu Metalocasnica sau cum se numește magazinul ăla cu aragaze. Da. Acum, imediat. Aștept. Nu te cheamă Ioane? Da, Gheorghe Ioane. Când ați venit pe șantier ca tânăr inginer și ați fost repartizat la îmbinări, eu tot ca Sudor lucram. Acum 10 ani am fost în aceeași grupă sindicală. E mult de atât. Alo? Mihai Coman la telefon. Aș vrea și eu un aragaz, e foarte complicat? Nu? Da, cu butelie. Cu câte ochiuri? 4. Cu 4 ochiuri. Când l-aș putea ridica? Chiar astăzi. Am să trimit o mașină cu cineva să-l ridice. Acum aștepți mulțumiri? Nu, tovarășe Coman. Aici un Sudor pe care l-ai refuzat. Nu vă plac banii lui, tovarășe responsabil. Vă trebuie spile sau în lipsa lor ciubuc? Tovarășul Coman. Dă aragazul și tu te dreaptă.